Numele meu este Olana Cristina, am 48 de ani, lucrez în domeniul transporturilor. În urmă cu un an de zile am cunoscut și oportunitatea Forever prin intermediul sponsorei mele, doamna Elena Manea, căreia vreau să-i mulțumesc pe această cale că a fost insistentă în invitații. Am acceptat a treia sau a patra oară, că așa spunem toți că nu avem timp și nu ne interesează. În cele din urmă am venit cu ea la o prezentare. Era o prezentare de afacere, cum sunteți și dumneavoastră acum. Recunosc că m-a fascinat ceea ce am văzut și ceea ce am auzit. Dar cel mai mult mi-a plăcut planul de marketing. Planul de marketing și în special nivelul de manager. Nivelul de manager unde ai independența financiară și drepturile de autor mi-au plăcut și mie. De ce spun asta? Lucrez în compania CFR, am salariu minim pe economie. În momentul când voi ieși la pensie, clar voi avea o pensie micuță. Și după atâția ani de muncă, moștenire copilului meu, pot să-i las doar o educație bună pe care i-am dat-o și un apartament în care locuiesc eu și soțul meu. Iar atunci, compania Forever mi-a dezvăluit această oportunitate și că am posibilitatea să las moștenire copilului și nepotului meu această afacere. Credeți-mă că am mai cochetat și cu alte oportunități, dar nicăieri nu am găsit treaba asta. Atunci mi s-a aprins beculețul și am zis da oportunității, iar în acea seară am semnat parteneriatul cu compania Forever, chiar dacă nu asta a fost intenția mea când am plecat de acasă. Am zis fără niciun fel de implicare, zic de dragul lui Elena, zic te însoțesc, dar cam atât. Și tot în acea seară am cunoscut un om minunat, e vorba de doamna Nina Ciuchea, managerul meu, care este un om plin de viață, un om deosebit, căruia vreau să-i mulțumesc că m-a primit în marea ei familie și îmi veghează pașii pentru a reuși și eu în călătoria Forever. Dar haideți să continuăm călătoria Forever. Dacă suntem pe piața potrivită, eu zic că da. De-aia m-a și atras această oportunitate. Pentru că Forever ne oferă o gamă largă de produse. Toată lumea vrea să arate bine în ziua de astăzi. Toată lumea vrea să se simtă bine, să aibă un somn de calitate. Și atunci, în ajutorul nostru, vine compania cu suplimente, cu vitamine, cu controlul greutății, sport și nutriție, îngrijire personală. Dar de ce de la Forever să luăm produsele? Pentru că, vedeți dumneavoastră, găsim suc de aloe vera și impec în ziua de astăzi. Dar credeți-mă că am fost curioasă să citesc o etichetă, scria 0,3% suc de aloe vera. Deci nici de cum gel stabilizat de aloe, cum avem noi, peste 50%. Cartea de vizită a companiei Forever este una impresionantă. Aici vine, doar le punctează pe cele mai importante. Sunt singurii care dețin patentul de stabilizare al gelului de aloe. Numărul 1 mondial în cultivarea și producerea produselor pe bază de aloe vera. Produse de calitate superioară. Și cele mai importante mi s-au părut siglele de pe fiecare produs care atestă calitatea produselor. Avem sigla kosher și halal care ne certifică că au fost acceptate de comunitatea islamică și comunitatea evreilor. Iar altă siglă importantă este cea a Consiliului Internațional de Știință pentru Aloe. Vedeta companiei este gelul de aloe vera, care îl găsim în 4 variante de gel. Unul lipsește, numai 3, să nu spuneți că unul lipsește pentru că o să-i se schimbe ambalajul. 4 variante de gel. Preferatul meu este Berry Nectar. Berry Nectar are un conținut de 90,7% gel stabilizat de aloe și prin adausul de măr și merișor aduce un aport de vitamina C și A prin aceste elemente nutritive. Ca și beneficii, de ce putem să-l consumăm? În primul rând, detoxifiere. Ce credeți? Avem nevoie de detoxifiere? Eu zic că da.
Și vă mărturisesc sincer că până acum un an de zile nu știam că avem nevoie de așa ceva. Avem nevoie să facem o curățare a organismului pe interior. Dar în urma consumului am observat că da, este nevoie. Pentru că pe parcursul anului mai mâncăm prostioare, fiind fast food-uri, grăsimi, dulciuri în exces sau poate medicamente când avem o durere banală de cap sau de măsea. Și atunci avem nevoie să eliminăm acele toxine care nu ne fac bine organismului. Un alt beneficiu este stimulează sistemul imunitar, dublând efectul vitaminelor pe care le consumăm în această perioadă cu viroze. Stimulează tranzitul intestinal și reglează aparatul renal. Eu pentru asta îl consum, de un an de zile este prietenul meu în fiecare dimineață, pentru că de câțiva ani de zile aveam o problemă cu o infecție urinară care recidiva tot timpul. Și cu oarece nisip pe la rinichi, care între timp s-a format și o pietricică, și în urma consumului de gel am eliminat acea pietricică. Eu sunt mulțumită că n-a fost nevoie să ajung la o intervenție chirurgicală sau la alte complicații. Și acum, ca și produse de testare, am să vă dau 3 produse care eu sunt îndrăgostită de ele și mie nu-mi lipsesc din poșetă. Este vorba de crema MOV, pentru care o dunguriță MOV, noi așa îi spunem, denumirea noastră populară. Conține gel stabilizat de aloe, ulei de jojoba, elastină, colagen, vitamina C și E. Ca și beneficii, poate fi folosită ca bază de machiaj pentru noi doamnele. Îngrijirea tenului, zgârieturi și plăci minore. Și Elena o să vă ofere mostre cu această cremă. Al doilea produs este vorba de crema verde, deci noi avem o denumire la fiecare punct, că are câte o dunguriță. Crema verde, aloe vera jelly, are un conținut de 85% gel stabilizat, este identic cu sucul din frunza de aloe și cu vitamina E naturală. Ca și beneficii, poate fi folosită ca trusă de prim ajutor. Această cremă n-ar trebui să lipsească din nicio baie sau din trusa noastră de prim ajutor. Este pentru arsuri, pentru dermatite de orice tip, pentru degerături, pentru hemoroizi. Iar al treilea produs este cel mai mic produs din companie. Cel mai mic produs, dar știți cum se spune, că esențele tari se țin în sticluțe mici, nu? Este vorba de Aloe Lips, este balsamul de buze, care hidratează buzele, poate fi folosit zilnic și poate fi folosit ca și trusă de prim ajutor, în caz de tăietură, de o înțepătură sau o arsură minoră. Nu aveți nimic la îndemână, luați lipsul și vă dați în locul respectiv. Și pentru doamne poate fi folosit ca gloss. Iar noi acum îl avem în depozit, sub forma aceasta, cu cartonașul acesta, deci poate fi dăruit un mărțișor, pentru că mâine tot este ziua doamnelor, ziua mărțișoarelor, și bărbații sunt cam puțini aici, ar putea să cumpere, dar credeți-mă că o să fiți apreciat pentru asta. Eu vă mulțumesc și vă îndemn să folosiți produsele noastre.